După ce Comitetul Local pentru Situații de Urgență a aprobat redeschiderea locurilor de joacă, copiii parcă atât au așteptat. Locurile de joacă au fost invadate de cei mici, dornici să socializeze și mai ales să facă mișcare. Regulile sunt stricte, adulții care însoțesc copiii în spațiile de joacă trebuie să poarte mască de protecție, însă acest lucru este mai greu de realizat. La ora prânzului, când s-a realizat filmarea, doar câțiva adulți purtau mască de protecție, ceilalți ignorând total recomandările. Vă reamintim că potrivit hotărârii Comitetului Local pentru Situații de Urgență, regulile de acces fac parte integrantă din hotărâre și trebuie respectate ad literam. Potrivit acestor reguli, accesul însoțitorilor și copiilor în incinta locurilor de joacă va fi permis numai după dezinfectarea încălțămintei și a mâinilor, iar însoțitorii vor purta pe toată perioada cât stau în incinta locului de joacă măști de protecție. Locurile de joacă se dezinfectează zilnic între orele 6 și 9.